Ля-ля-ля, пуха-капу, симак, Как? нубе, Atent la picioare! nu păduș, Ля-ля-ля! du-de-duș, Papuș! du-du-du-du. Ля-ля-ля! Stai că s-a aranjat. Evelina! Salut! Salut! Cine a venit aici? Am arăt un balonaș! Două, da! Două! Două! Hai, două, apucă Unul așa. într-o mânuță, altul în altă. Nu vrei așa. Nu vrei două, n-ați unul dar numai. Așa, hai, Și aici? Hai cu aceala. Oho! Ne-a stupă opera! Asta e mai tare și dar și... Nu produs, la șana, nu avanța.